Bună ziua sau bună seara și bine ați venit sau revenit pe canalul de tarot. Această etalare este una colectivă, generală, alegeți din ea doar acele elemente care vi se potrivesc și cu care rezonați. Dacă simțiți că informația prezentată aici nu este pentru dumneavoastră, pur și simplu nu luați în considerare aceste amănunte. În etalările mele voi vorbi de cealaltă persoană ca fiind o energie masculină. Dacă dumneavoastră sunteți un bărbat și priviți această etalare cu gândul la o femeie, vă rog să inversați aceste două personaje. Aș vrea să vedem pentru astăzi, pentru că n-am mai făcut de mult, ce simte persoana ta dragă pentru cealaltă persoană. Vorbim aici de cuplurile, de persoanele care sunt într-un trio. Deci persoana tu, cea care te uiți, persoana dragă ție și încă o persoană, da? Trebuie să fie vorba despre trio. Să vedem puțin care mai este relația dintre cei doi, da? Deci dintre persoana ta și cealaltă persoană din viața lui. Care mai este atitudinea lui față de ea, starea lor generală, ce se mai întâmplă acolo, da? Să-i spionăm un pic, așa ca și cuplu. Ups. Bun. Este posibil pentru foarte mulți dintre voi ca această persoană să fie căsătorită cu respectiva, da? Sau respectivul, pentru că este ori o relație de lungă durată, ori o căsătorie. Poate să fie cazul în care tu ești soțul sau soția și te gândești la cealaltă persoană ca fiind amantul sau amanta, dar dacă ăsta este cazul, este vorba despre o relație care este de lungă durată, adică nu e o persoană cu care te înșală recent, da? E o persoană care face parte din viața persoanei tale de mult timp, poate chiar ani pentru unii dintre voi. Deci e o relație destul de stabilă. E vorba despre o manipulare acolo și această manipulare se poate întâmpla din cauza unor copii care sunt acolo în relația respectivă, fie femeia care face parte din această relație este însărcinată, fie, acum, dacă zic însărcinată, nu e neapărat, cum să zic, nu e neapărat să-și păstreze sarcina. Până la urmă putem vorbi aici și despre o sarcină care nu se termină, da? Care nu este dusă la sfârșit. Poate să fie vorba și despre un avort. Dar zic că există și cazul pentru unii dintre voi în care respectiva femeie care face parte din cuplu, despre care vorbim aici, să fie gravidă sau să fi fost gravidă, da? Sau dacă nu e cazul, poate să fie pentru alții copii implicați, v-am zis, copii deja născuți, copii mari, dar e vorba despre ceva ce ține pe aceștia legați și e vorba de aici pentru foarte mulți de o altă persoană, de asta am zis copii. Pentru că legătura dintre ei este bazată pe manipularea și reciprocă, dar totodată mai puternică din partea unuia dintre ei pentru celălalt. Și folosesc foarte mulți care se regăsesc în acest caz în care există și copii, folosesc această scuză pentru a-l manipula mai mult pe celălalt. Acum, nu e neapărat dacă
cum zic, dacă există noțiunea de copii între cei doi, repede femeia să fie cea care îl manipulează pe bărbat să rămână lângă ea că are un copil. Nu, de foarte multe ori să știți că și bărbații, tații, da, au această idee foarte stupidă de a manipula femeia, da, să facă diverse lucruri din cauza copiilor, da, poate, nu știu, nu-i dă libertate, nu o lasă să iese, nu o lasă să aibă o viață a ei în paralel cu partea de maternitate și nu-i dă, o limitează și nu-i dă acces și zice, ok, dar nu poți să faci asta pentru că ești mamă și ai copii și cineva avea grijă de ei și eu nu pot și, da, deci nu e neapărat să fie femeia cea care manipulează pentru că are copii, da, am văzut foarte multe cazuri în care și bărbatul este cel care face aceste abuzuri asupra femeii, da, chit că nu el a născut în sine acei copii. Da, cumva relația dintre ei, v-am zis, are o stabilitate, dar are o stabilitate din cauza unor lucruri. Nu văd neapărat aici ideea de sentimente, adică de iubire, cât e o uniune foarte puternică între ei datorită altor elemente. V-am zis, pentru foarte mulți dintre voi cred că e vorba despre copii la mijloc. Dacă nu este vorba despre asta, poate să fie vorba despre ceva pe plan profesional sau social. Acolo să aibă un câștig, nu știu, poate să fie el sau ea, gen partenerul, să fie cu oricum un statut material mai bun decât persoana la care tu te gândești sau să aibă o poziție mai bună în cadrul firmei și cel la care tu te gândești să profite de pe din această cauză și cumva să acționeze acolo unde știe că ar avea ceva de câștigat. Da, sunt diverse lucruri care îi țin atașați unul de celălalt și se citesc tot mai mult în această perioadă despre care vorbim. Deci, cumva, lucrurile dintre ei nu stau atât de bine. Este o dorință din partea unuia dintre ei să se schimbe ceva. Probabil se schimbe ceva în bine, dar deocamdată încă nu sunt în acea parte în care să fie liniștiți și să fie ok unul cu celălalt. Sunt mai degrabă în partea în care, nu știu, sunt niște anturaje al lor în care cumva s-au aflat anumite secrete unul despre celălalt, niște lucruri care nu trebuiau să se afle, niște lucruri care nu trebuiau văzute, au fost văzute, auzite și așa mai departe și cumva s-a creat această, nu știu, un fel de depărtare a lor, dar nu mă refer aici la depărtare în cazul în care voi sunteți cei care reprezentați partea de a treia persoană, amantă și așa mai departe, da? Dar mă refer la a treia persoană și cei doi sunt căsătoriți, de exemplu, nu vă faceți speranțe că când zic că cei doi sunt puțin dezechilibrați și nu mai sunt așa de uniți în sensul să aveți impresia că această persoană o să vină la voi, pentru că v-am spus de la început, sunt legați foarte profund în această legătură, nu se distruge așa de ușor. Au niște zile proaste și pac, el sau ea pleacă de lângă celălalt și s-au dus în alte părți. Nu, sunt doar niște momente proaste și acum este unul dintre acele momente proaste în care, v-am spus, s-au aflat anumite lucruri, anumite secrete, anumite informații care nu trebuiau să se afle. De ce? S-au spus cu ajutorul unor prieteni, rude, ceva s-a întâmplat acolo cu cealaltă persoană din relație și a fost văzut de către cineva din anturajul celeilalte, da, persoanei tale, de exemplu. Acea persoană i-a spus informațiile și cumva de aici s-a perpetuat așa o stare de neîncredere între cei doi și cumva s-a distrus această liniște pe care ei o aveau
anterior și este puțin haos în ceea ce privește relația lor momentan, dar parcă nu este un haos atât de, cum să zic, discutat și să fie vorba de certuri între ei și nu știu, să înceapă cu discuții și cu argumente și cu să urle unul la celălalt. Nu este genul ăla de stare proastă și negativă între cei doi, e mai degrabă o nemulțumire, dar într-un plan secret, în care cel care a aflat aceste amănunte despre celălalt cumva nu vine să-l atace și nu îi spune direct, uite, am auzit că, sau de ce m-ai înșelat, sau de ce ai făcut acest lucru pentru că mi-a spus X, mi-a spus Y. Nu, e cumva așa ținut în tăcere în inima lui sau în inima ei și se macină așa încet și această stare se vede și la exterior și cumva nu mai există acea încredere pe care o avea în persoana respectivă. Dar, nu știu, parcă, deși nu este ceva verbal între cei doi, se simt și se simt unul pe celălalt și cealaltă persoană care se simte cu musca pe căciulă și cea care a greșit, cumva o simte pe cealaltă, deși nu spune nimic, o simte. Și atunci încearcă cumva să o manipuleze și să creeze așa niște povești în jurul unor anumite întâmplări, în așa fel încât dacă într-adevăr întâmplarea respectivă ar deranja-o pe cealaltă persoană, cumva ea să prindă încredere că totul este ok, totul este bine, că nu s-a întâmplat nimic. E vorba așa de o manipulare din aceasta subtilă, da? Nu pe față, încât să se ajungă din nou să fie armonie între cei doi, pentru că asta se dorește, dar momentan, v-am zis, este puțin haos în ceea ce privește relația dintre cei doi. Bun, cam aceasta a fost energia pentru voi pentru astăzi. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine până la finalul etalării. Pe curând!